Frumoși mei pești, ce faceți, dragilor? Bine ați venit la etalarea pentru luna iunie, etalare despre partea sentimentală, iubire și bani. Vom începe cu cei care au deja o relație, să vedem care este atmosfera în luna iunie în ceea ce privește amorul sau cum va fi, cumva așa, imaginea lunii în relația voastră, da? Așa că, hai să începem. Dacă vedeți că vorbesc un pic peltică, să știți că, sau nu vocalizez bine, e din cauza că mi-au găurit și mandibula de sus și îmi pleacă limba prin toate părțile și câteodată până și eu îmi dau seama că nu am vocalizat bine un cuvânt. Nici nu pot să stau să mă concentrez în totalitate la asta, ci să mă concentrez la ceea ce percep de la cărțile de tarot. Wow, avem un 3 de spade. Justiția. 6 de monede, foarte interesant. Luna la capătul cărților, ok. Pentru unii dintre voi care aveți o relație, avem o problemă din trecut care încă face foarte mult rău relației voastre sau partenerului. Sau, mă rog, amândoi suferiți, de ce nu? E ceva din trecutul vostru care încă nu s-a vindecat. Ori faptul că au existat secrete, ori faptul că a existat o trădare și s-a ascuns, ori secrete în ce sens? Când spunem secrete, probabil că și ar trebui să rectific un pic. Luna înseamnă și secrete, dar e vorba despre descoperirea secretelor. Dacă am ascuns ceva, că am avut o aventură sau celălalt a avut o aventură și a ascuns, ei bine, când am descoperit, a căzut cerul pe noi, bineînțeles, nu? Asta e foarte logic să se întâmple. Dar când vorbim pe cealaltă parte a secretismului, sunt lucruri pe care le reprim și nu vreau să le spun. Și celălalt percepe energia mea închisă, da? Interiorizată sau așa, pesimism, tristețe și așa mai departe, percepe ca fiind o trădare, da? Sau percepe ca fiind o bănuială, îi se întâmplă ceva sau îmi ascunde ceva. Tot timpul suntem în acest gen de dinamică în relații, nu? Așadar, ceva s-a întâmplat cândva, a existat un trecut în această relație, un trecut nu tocmai ușor, nu tocmai plăcut, ceva dureros, dar aici este vorba despre atenție. În principiu, în luna iunie, unii dintre voi probabil că veți spune, eu nu mai pot cu ceața asta, cu incertitudinea asta, nu mai pot să reprim anumite lucruri, trebuie să spun și aici e posibil unul dintre cei doi, nu știu care dintre voi doi, unul dintre cei doi să spună vreau să divorțez. Dar îmi vine să spun că e o refulare, atenție, o refulare pentru că s-a în timp s-a cum reprimăm anumite lucruri, ajungem să ne sufocăm cu propria durere. Și atunci refulăm. Și când refulăm, ce zicem? Vreau să divorțez eu, așa nu mai pot sau, da, cum am zis mai devreme. Însă, aici nu va avea loc un divorț. Și nu e că nu este adevărat ceea ce spune această persoană sau ceea ce transmite. Dacă ești tu sau e partenerul de viață, nu este că nu e real că vrea să divorțeze. Dar în același timp e ireal, pentru că avem luna, da? Deci este acel sentiment de confuzie în care spun sau îmi doresc să mă despart, dar nu îmi doresc să mă despart în același timp. E un soi de chestie ciudată, aș spune, în luna iunie. În principiu poate să fie vorba despre poate din impuls poate, pentru unii dintre voi se poate întâmpla acest scenariu, dar aș spune că e loc de negociere. Aceste două cărți împreună arată o negociere. Ori ajungem până într-acolo încât durerea e atât de mare încât rămân hotărât pe ceea ce am spus că vreau să divorțez, ajung în fața notarului sau
a, nu știu, avocatului și prima înfățișare sau primul lucru pe care, din punct de vedere legal, la un divorț este la prima înfățișare niciodată nu se face nimic altceva decât se dă cuplului o perioadă de regândire, să se mai gândească că poate totuși își mai da o șansă. Da. Deci asta e imaginea. Nu aș spune că este verdictul clar pus. Dacă veniți de ceva vreme, pentru unii dintre voi, dacă veniți de ceva vreme cu această negociere sau cu această cu actele de divorț băgate, acum se concretează. Acum semnați actele de separare, de divorț. Da. Poate să fie și asta. Pentru cei care veniți de ceva vreme cu actele deja băgate. Deci aici vorbim despre cazuri speciale, ca să ne înțelegem. Dar în rest aș spune că este loc de negociere, este loc de o nouă oportunitate. Rana încă există. Va trebui să știți să împreună, pentru că de-aia vorbim despre cupluri, împreună acceptați faptul că ați avut de suferit. Și unul și celălalt aici. Nu e doar despre unul singur care a suferit. Nu cred să fie doar despre unul singur. Justiția are spada în mână. Spadele înseamnă adevăr, sinceritate, acceptare, realitate. Deci aici trebuie puse cărțile pe masă ca să rezolvăm odată cu problemele astea. Nu putem să... Da? Aici e vorba despre un nou început pentru mulți dintre voi. O nouă viață, o nouă atitudine în relație. Poate fi un soi de promisiune aici. Da? O negociere, promisiune, dar o promisiune palpabilă pe care să o și demonstrezi, nu doar vorbe, da? E despre asta. Negociem, vorbim, cădem la un acord cu justiția și ne dăm o nouă șansă începând fiecare dintre noi să oferim. Aici avem o mână care are o monedă, da? Oferim, eu îți ofer, tu mi oferi. Reciprocitate, egalitate, deci aici vorba despre corectitudine, egalitate și așa mai departe. Cam ceea ce trebuie să se întâmple într-o relație. Justiția poate însemna și respect, trebuie să existe respect reciproc, respectul durerii celuilalt, da? Celălalt trebuie să respecte faptul că eu am suferit. Vorbim despre acest gen de acceptare și de sinceritate. Un nivel elevat, aș spune, de claritate pentru unii dintre voi. Hai să vedem pentru cei singuri ce se arată, dragii mei, pentru voi din punct de vedere sentimental în luna iunie. Pajul de monede, cavaler de spade și 5 de bâte. La capătul cărților și pentru voi avem un as de bâte. Energia voastră este foarte pe repede înainte, foarte curioasă, foarte focoasă, foarte... Acum aș spune că este o energie, acum mă lasă, da? Deci e o energie, aș spune ciudată, interesantă pentru un pește. Pentru că ești între două energii. Există o contradicție, atitudinea și acțiunile tale sunt contradictorii cu ceea ce tu ești în esență. Ești mai realist, mai pașnic, mai atent, mai, hai să spunem, serios și constructiv.
După aia îți vine să o iei la goană, hai să fac repede, să se întâmple repede lucrurile, să culeg niște rezultate, că aici e prea puțin rezultatul, da? E ca și cum, băi, acțiunile mele sunt serioase, sunt, nu știu, palpabile, demonstrez că vreau, că nu știu ce, dar după aia mă apucă furia, cumva, așa că nu se mișcă nimic în viața mea, da? De-aia spun, ești pe repede înainte, dar în același timp după aia te tragi înapoi. Ce ai pățit? Ce ai pățit? Cert este că unii dintre voi sunteți foarte energici și foarte vioi și foarte cu chef de viață, cu chef de a o lua de la zero, cu chef de a începe o relație, de ce nu? Atenție că asul de bâte înseamnă și împăcare pentru alții dintre voi, dacă ceea ce arde în voi ca dorință, bâta ai dorință, dacă eu îmi doresc să dau o altă oportunitate unui fost partener, mă rog, unei persoane cu care am avut o relație în trecut, aici poate să fie atitudinea ta să fie una receptivă, în care mă deschid, îi dau voie să reintre în viața mea și ce să vezi? Că persoana asta vine cu imaginea seriozității. De aia la început am zis că ești realist. Tu trebuie să fii realist în continuare, ca să nu intri din nou în incoerență. Cenciul de bâte poate fi incoerență, da? Această persoană poate veni cu intenții demonstrabile, da? Vine, nu știu, îți demonstrează ceea ce tu aveai nevoie să demonstreze, probabil. Dar nu face mare lucru, pentru că este o persoană foarte agitată și este o persoană nerăbdătoare. E ca și cum nu așteaptă să vadă ce efect au acele demonstrații pe care ți le face și vine, cum spun, se agită și încearcă să facă pe zmeu cumva că puținul pe care l-a făcut tu nu i-ai dat un feedback și ca și cum, păi bine, eu vin și ți-am adus un buchet de flori și tu acum nici măcar nu mă pupi, adică el are niște așteptări de la ceea ce face, ceea ce demonstrează. Da? Și apoi vine și dă cu băta în bantă. Că se enervează și începe să fie incoerent. Și atunci, dacă vorbim doar despre această categorie dintre voi care e vorba despre faptul că tu vrei să-i mai dai o șansă acestei persoane, fii foarte cu picioarele pe pământ și vezi cu ce vine incoerent această persoană. Care sunt contradicțiile pe care le vezi în ceea ce face și ceea ce spune. Atenție, asta poate fi foarte certăreț și poate să fie foarte, să scoată ochii. Păi da, eu ți-am adus o floare și tu nimic, da? Cum am zis mai devreme. Deci aici, atenție la asta. Eu nu pot să spun altceva decât fii foarte atent, ascultă-ți și intuiția, fii foarte realist și observă. Fii mai bine observator decât să accepti orice mică chestiuță pe care o face persoana asta și așteaptă ea așa să o aplauzi că a făcut și să-i dai tu nu știu ce feedback-uri mărețe, da? Pentru alții dintre voi poate să fie vorba despre acest chef de viață, această dorință de a o lua de la capăt, care într-un fel sau altul acum faceți un pas, după aia dați doi pași înapoi. Poate fi vorba despre atracție între tine și cineva. Și de aia să n-ai tu curaj să te deschizi în totalitate și să fii foarte în gardă. Da? Nu știu dacă e vorba de faptul că nu ai încredere în tine
Sau nu ai încredere că poate ieși ceva din relația asta cu persoana asta? Pot exista foarte mari diferențe între voi doi și ceva nu se pupă, cu toate că te simți atrasă de persoana asta. Eu aș spune, încearcă să rămâi pur și simplu realist și atât. Lasă lucrurile să se întâmple, atât. Nu căuta să deslușești. Nu căuta să ajungi tu la o nu știu, la a vedea acum niște rezultate. Pentru că dacă există diferențe între voi, fie că sunt diferențe de vârstă, fiecare sunt interese de orice alt tip de diferențe între voi doi. E ca și cum diferența de vârstă nu se vede să fie foarte mare, dar am zis ca să înțelegeți diferențe. Sunteți diferiți și pentru că unul gândește într-un fel, celălalt gândește altfel, poate fi și asta și din cauza asta să vezi că nu se pupă ceva. Eu aș spune, dă-i oportunitatea acestei relații, dacă o putem numi relații. Nici nu lăsa garda în jos în totalitate, dar nici nu o ține în sus în totalitate. Aici trebuie să existe un soi de coerență în interiorul tău și dacă te păstrezi cu picioarele pe pământ, să vezi în detaliu fiecare dinamică a relației voastre, până unde va ajunge sau cum se desfășoară, atunci vei ști foarte bine, cum spun, vei ști cu siguranță dacă persoana asta este sau nu potrivită pentru tine, dar nu trebuie să te agiți nici tu să tragi concluzia acum. Acum e doar dă-i șanse, dă-ți o oportunitate să vezi unde duce. Atât, nimic mai mult. Pentru că niciun paj nu ne arată o situație concretă, nu, este doar despre experimentare. Pajii vin și spun, experimentează, nu mai sta pe loc, trece la treabă, asta e, chiar dacă în tine se dă un conflict, dă-ți voie să experimentezi această situație. Cam asta este ideea. Hai să vedem cu bănuții care-i treaba în această perioadă, iunie 2026, partea financiară sau economică, materială pentru pești. Roata norocului, pași de monede și aici, foarte interesant, și steaua. La capătul cărților 10 de cupe. Dragii mei, și la vărsători a fost chestia asta cu roata norocului și am zis și simt același lucru la voi. Răsturnare de situație din punct de vedere financiar, economic, material și așa mai departe. Poate fi un soi de energie de schimbări, ori tu schimbi maniera în care faci lucrurile, ori tu schimbi atitudinea din punct de vedere financiar, viziunea, da? Schimbi drumul, schimbi proiectul, habar n-am, faci o schimbare, schimbi jobul. Este despre asta. În momentul în care noi suntem pe poziție aici, pare că ceea ce tu îți dorești este satisfacție emoțională. Și emoțională, nu doar financiară. Adică, dacă eu sunt creativ, că avem aici steaua, care înseamnă inspirație, creativitate și așa mai departe, sinceritate, autenticitate, spontaneitate, dacă eu sunt creativă, creativitate, ceea ce eu creez trebuie să fie satisfăcător pe toate planurile, nu doar dacă pictez un tablou dau un exemplu, da? Sau compun o poezie sau niște versuri pentru o melodie. Trebuie să am, când vorbim de creativitate, e vorba despre câștiguri materiale, dar e vorba și despre câștiguri emoționale, la nivel de acea satisfacție. Aici e vorba despre asta. Pentru unii dintre voi, dacă în ultima perioadă ceea ce ați căutat a fost doar să creați, fără să introduceți
și această satisfacție cu adevărat emoțională, probabil că nu a mers foarte ok așa câștigurile. Dar acum se schimbă foaia, acum atitudinea ta se schimbă. Intențiile tale sunt să creezi în continuare, dar să creezi lucruri autentice, poate să fie, sau lucruri mult mai realiste sau mai reale. Energia este una bună, este una constructivă, are implicația intuiției, are implicația inspirației, are implicația acelui copil inocent care probează să creeze și aia și aia și aia la altă, sau probează, de ce nu, diferite maniere, sau probează, dacă vorbim doar despre un job, mă duc și pun CV-uri și acolo și acolo și acolo în domenii diferite, nu neapărat că mă duc pe un singur domeniu, aici e vorba despre asta. Putem să vorbim despre un succes surprinzător pentru unii dintre voi. Peștii au în interiorul lor întotdeauna un radar care se numește intuiție. Dacă peștii și-ar asculta intuiția cu adevărat, ar avea viețile mult mai echilibrate. Și când spun intuiție, nu vorbesc despre acea intuiție a adolescentului, că de multe ori și noi când eram adolescenți, ce făceam? Ardea ceva în noi, ne duceam și eram the king of the world, da? Și aici la fel. Nu e vorba despre acel gen de intuiție a adolescentului, ci este acea intuiție a celui care deja cunoaște realitatea, are experiențe reale în această viață. De aia se spune că cartea Steaua e cartea inspirației. Noi nu putem să fim inspirați decât când suntem în conexiune adevărată cu această intuiție pe care voi o aveți foarte, foarte înnăscută și foarte, parte din voi. Pentru că intuiția fără cap și picioare pe pământ nu servește la nimic. Este acea intuiție adolescentină, ne lăsăm duși de val. Dar acea intuiție cu picioarele pe pământ ne duce la răsturnări de situație, ne duce la schimbări importante în viața noastră, ne duce la succes și la ceea ce ne dorim cu adevărat, da? La bunăstare și din punct de vedere emoțional și profesional sau material. Așa că imaginea cam asta este. Sunt mari șanse ca mulți dintre voi să faceți lucruri palpabile, să începeți ceva nou sau să faceți diferit ceea ce făceați până acum și să vă găsiți în sfârșit inclusiv, vocația pentru unii dintre voi, de ce nu? Sau, mai terenal vorbind, un job nou poate fi un job legat de străinătate, ori plecați în străinătate, ori vă întoarceți, poate fi un job legat, o colaborare cu cineva din familie, poate fi vorba despre ceva comunicativ, da? Pe plan de comunicare, nu știu, un canal de YouTube, habar n-am, în care să vorbești despre anumite lucruri care să îi inspire pe ceilalți, deci aici vorba despre o certă satisfacție. Ce să zic, nu mai am altceva pentru voi, interesantă și pozitivă această arie a vieții voastre, vă pupăcesc și ne vedem data viitoare.